Sunt All Man, iar în episodul de astăzi, bine puțin spus episod, pentru că n-am mai postat de 2 luni. Eu, serios, au trecut atât de multe update-uri și toate chestiile astea. Mă rog, n-am făcut episoade cu ele. Am ratat foarte multe update-uri pe care nu le-am mai filmat. Mă rog, am avut alte probleme, n-am mai avut timp eu să postez pe YouTube, pur și simplu. Mi-am schimbat și skin de tot de trecut și în episodul ăsta m-am gândit să vă arăt cât de mult am învățat eu pe parcurs, cât n-am mai filmat și am mai făcut episoade, cât de mult am urcat în peturi, cât de mult am scăzut, pentru că serios am ajuns foarte prost, adică am avut Frost și foarte multe peturi legendare. La un moment dat mi-am luat un foarte mare scam cu Fenrir Dragon, Queen Bee și 2 oceaneguri, deci a fost foarte groznic, nici nu vreau să mai mi-am duc aminte. Mă rog, așa arată inventarul meu acum, cam foarte mare a devenit acum, foarte multe peturi și din update-uri cu mai multe și foarte, foarte multe peturi care sunt foarte rare, unele, mă rog. Cam așa a ajuns să inventarul meu de data asta primul episod și al doilea puteți să dați. O să observați cât de nab eram atunci și ce fel am ajuns acum. Deci, da. Și ca să vă arăt foarte important cât mai am acum la Golden Egg. E foarte fain. Și după când o să iau Golden Egg o să fac un episod foarte important. Până atunci nu e. Iar episodul ăsta îl filmez la 1 noaptea. Ținând cont că mai am și 10% baterie. Nu știu dacă o să le test tot acum. O să apară, cred că mâine pe la ora 12. Nu sunt sigur. Și da, cam asta a fost cu asta. Am vrut să anunț că am revenit. Iar după acest videoclip care o să fie postat, o să postez un videoclip cu Murder Mystery 2. Nu mai cum o să fie cu vocea mea, o să fie cu muzică pe fundal în timp ce joc eu Murder Mystery. Numai că o să filmez atunci când o să pic Murder Logic. Iar atunci când o să pic Innocent sau Cipher o să tai cumva din filmare. Deci da. Cam asta fiind spuse, ne vedem data viitoare la un nou clip. Până atunci să ne vedem cu bine. Băi, băi.